Toată lumea se uită la copaci. Când mergem într-o expoziție sau când cumpărăm primul material dintr-o pepinieră, prima noastră reacție este pur afectivă. Ne uităm la acea masă verde și spunem din reflex îmi place sau nu-mi place. Dar la un moment dat, în parcursul tău, începi să-i vezi. Știți ce e fascinant? Asta e practic o tranziție de la reacție impulsivă la procesare cognitivă profundă. Bonsaiul nu funcționează pe îmi place. Bonsaiul funcționează pe structură. Când doar privești, vezi suprafața. Vezi volum, vezi frunze, vezi o formă generală confortabilă. Creierul nostru caută rapid tipare familiare și o estetică gata amestecată. Totuși, când înveți să vezi cu adevărat, vezi anatomia, cum e construit trunchiul și unde este punctul real de echilibru, vezi direcția ramurilor, mai precis ce e util pentru următorii 5 ani și ce este doar un zgomot de suprafață, vezi dinamica energiei, unde împinge puternic în mugurii apicali și unde suferă din lipsă de lumină. În momentul în care începi să vezi structura, te oprești din reacționat. Nu mai ești un spectator care caută validare estetică instantanee, ci devii un arhitect al vieții care înțelege spațiul și timpul. Cele mai multe greșeli pe care le facem nu vin din lipsă de tehnică. Vin din incapacitatea noastră de a tolera incertitudinea. Reacționăm rapid, vedem o ramură care strică simetria de moment și o tăiem. Tăiem din dorința de a prelua controlul, dar tăiem ramura structurală greșită doar pentru că ne încurcă privirea astăzi, lăsând o ramură slabă care are doar 3 frunze mai verzi. Nu facem asta pentru că nu cunoaștem teoria, ci pentru că am interpretat greșit copacul. Copacul nu are nevoie de foarfeca ta, are nevoie de răbdare. Progresul real nu vine dintr-o foarfecă mai scumpă, ci din încetinirea propriilor porniri. Data viitoare, când pui un copac pe masa de lucru, uită de îmi place. Întreabă-te simplu: ce susține cu adevărat această structură? În episodul următor demontăm cea mai mare iluzie vizuală. De ce un copac plin e adesea un dezastru ascuns și de ce spațiul gol e de fapt cel mai plin de viitor?